Salutare tuturor, bun venit la Electric Life, eu sunt Lucian și astăzi o nouă zi de muncă, luni, cu chef de muncă, luni așa. Avem de tras, după cum se vede, cabluri care vin trase prin tavan. Sunt 12 linii de câte 30 de metri lungime. Este un cablu NIMJ 3x2 jumate. Vor veni 12 prize, 12 prize duble, dedicate, fiecare pe treaba ei. Aici vor veni 3, le-am și tras deja. Aici vor veni 6 prize duble, iar în colțul celălalt 6. Și vom merge până în partea cealaltă, unde vine tablou electric, și aici vor veni în tavan. În tavan, unde nu ne trebuie copex, pentru este un cablu NIMJ. Tavanul are un gol de o jumătate de metru, s-au mai tras și alte cabluri. Avem și rumposticul sau Robin Hood, cum le spunem noi, cu care tragem cablurile. Nu trebuie copex pentru că nu se face în Germania cu copex, decât foarte rar, prin pardoseli, unde vine un strat de șapă foarte gros și pentru ca să nu distrugă cablurile, presiunea șapei a betonului ce vin, doar acolo se folosește copex. Nu că n-ar fi bun, cine a învățat cu copex să facă cu copex, dar nu e necesar la cablu NIMJ. Toate vor veni, cum am spus, prin tavane, prin tavan și vor merge în colțul acela. Mai o să vină încă un canal de cabluri ca și acela și va coborî la tablou electric. Tablou electric unde va veni o siguranță diferențială plus cele 12 siguranțe MCB-uri pentru fiecare priză. Deci 12 prize dedicate. Mare brânză nu e. Asta este. Tragem cabluri frumos, mai ales că e și vată de sticlă sus. Numai bună pentru frecat pielea. Și să-i dăm bătaie. După care vor veni încă două cabluri oranj pentru senzorii de fum, care vor veni într-un controller chiar pe tavan aici, unul aici și unul în încăperea cealaltă. Și cam asta este. Bun.
Și am terminat și prizile de montat. Și capacele de pus. Tot arată perfect. Facem și măsurătoare, o izolație. Impedanța FU diferențialul. Bun, cam asta cu prizele montate în canale de cabluri. Apropo, canalul de cablu de la Hager. Trebuie să faceți măsurători de fiecare dată când terminați o instalație. Dacă nu, instalația nu este completă. Trebuie să faceți o măsurători la rezistența de izolație a cablurilor. La diferențial. Pe fiecare priză în parte. Și impedanța buclei de defect. Fără aceste măsurători, instalația nu ar trebui dată în folosință. Dar asta este. Așa se face că în România mulți nu fac măsurători și de aici se întâmplă foarte multe accidente și probleme. Bun. Cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Ne vedem la un video viitor. Ciao, ciao!